Dragi prieteni, bună seara! Deci, după cum am promis astăzi, la ora 19:30, am promis că voi ieși și o să răspund la câteva întrebări. Sunt Gheorghe Costandache și pe parcursul ultimelor săptămâni, dar și mai înainte, au venit mai multe întrebări legate din subiect. Am ușor spun care sunt. Dar nu înainte de a vă ruga să puneți un like, să distribuiți această postare, acest video și vă rog frumos să vă abonați la canalul YouTube, la Telegram, în TikTok și alte canale unde apar eu. Fiindcă, după cum vedeți, ceva ani în urmă, practic, seară la seară mă vedeați la televiziune, la diferite canale de televizor, în diferite emisiuni, discutam, dădeam informații, recomandări și așa mai departe. Acum toți au simțit, majoritatea dintre cetățeni au văzut că eu am dispărut undeva, nu mai sunt pe niciun canal. Și întrebările sunt de genul: de ce am dispărut din spațiul public? Eu din spațiul public, apropo, nu am dispărut. Eu nu am dispărut. Pe mine m-au izolat presa, mass media, televiziunile și așa mai departe. Dacă ați observat, deci mai multe întrebări de la prieteni, pe stradă, pe Facebook, pe rețele de socializare, pe LinkedIn, tot primesc mesaje. Domnul Costandache și de la studenții mei și de la mulți primesc de psihotare. Înainte vă vedeam, vă urmăream, acum nu vă găsim nicăieri. Și de aceea am venit să fac o explicație. De ce nu apar? De ce se întâmplă lucrurile astea și așa mai departe? Apropo, astăzi am avut o întâlnire cu lucrătorii unei ambasade din Republica Moldova. A fost una foarte productivă. Mulțumesc ambasadei. Am fost invitat, am avut o discuție foarte bună, este legată de viitoarele alegeri. Am vorbit mai mult despre aceasta în live-ul care astăzi l-am făcut după amiază, adică aproape de masă, atunci când am finalizat, când am ieșit din această ambasadă. Și acum, direct vreau să vă fac câteva explicații. Unu, deci atunci când eu apăream și la Jurnal TV, și la Moldova 1, și la TV 7, practic toate canalele televiziunii, deci eu atunci, ca și acum, eram corect și vorbeam lucrurile exact ca acum. Deci au fost de ajuns numai să trezesc câteva interese, începând cu Jurnal TV, atunci era Andrei Năstase și i-am atins. Din interesele lui, i-am atins acolo câteva lucruri și de partid și personale și atunci el avea influență la Jurnal TV și a dat ordin Costandache să fie izolat. Mai departe, deci, din 2011 încoace, noi știm că televiziunile, radiourile, presa scrisă și așa mai departe, este departajat politic. Pe timpul lui Filat, așa era. Pe timpul lui Plahotniuc, așa era. Acum avem regimul PAS, exact aceeași. Deci televiziunile care sunt de stat sau care sunt asociate lor, deci simpatizanți a actualei guvernări, au primit indicații personale să mă scoată din grilă. Deci pur și simplu să mă scoată. De ce? Fiindcă eu vorbesc adevărul. Odată vorbind adevărul, trezesc multe, multe semne de întrebare asupra propagandei, minciunilor, disinuărilor și a intoxicării care o fac, care guvernarea vrea să ajungă la oameni. Pe de altă parte, televiziunile, radiourile, sursele media, care scrise, YouTube, internet și așa mai departe, sunt departajate politic. Aparțin la mai multe partide, deci la mai multe clanuri. Și eu trezesc, eu ating interesele la toți cei care
Sigur, sunt legați de furtul miliardului, sunt legați de capturarea statului, sunt legați de vânzarea, nu aeroportului, dar funcțiilor în stat. Deci funcțiile publice și acum se vând, și cu Fela se vând eu, și cu Plahotniuc se vând eu, și cu Voronin. Cu Voronin mai puțin se vând eu, dar oricum se vând eu. Și atunci, deci, sunt câteva surse media care, mai mult sau mai puțin, ele nu prea atrag atenția la lucrurile care îi ating. Deci, eu am înțelegere că dacă sunt invitat, eu vorbesc adevărul, real, așa cum este. Deci, cifrele nu dau să mă gest niciodată, mai ales cifrele statistici care le avem la BNS. Pe de altă parte, am atins interese a unor surse de presă din Republica Moldova, scrisă, internet, YouTube, televiziune, radio. Am atins interesele lor a unor jurnaliști, a unor moderatori, a unor conducători care sunt interpuși în aceste surse de mass media. Și atunci, sigur că eu i-am deconspirat și nu vreau să dau nume, nu vreau să numesc emisiuni, dar vreau să vă spun că acele persoane sunt foarte indignate pe mine că le-am trezit interesul. Trei, de ce nu apar? Eu vreau să vă spun că foarte multe, nu dau nume și nu dau emisiuni, fiindcă spornesc dosare civile și așa, de responsabilitate, răspundere civilă și așa mai departe. Nu mă interesează. Dar vreau să vă spun că în Republica Moldova, în unele surse de mass media sunt ele, sursele sunt corupte, sunt finanțate foarte obscur. Dau salarii în plic, dau mită, nu exclud că unii jurnaliști moderatori iau mită de la unii tovarăși care sunt care îi invită, chiar unii jurnaliști organizează și aranjează emisiuni, aranjează interviuri pe bani. Nu exclud asta. Eu nu spun, nu vâr mâna 100% că așa-i, dar eu cunosc familii, jurnaliști, moderatori, emisiuni, directori, producători, administratori, inclusiv pe internet. Și atunci, eu sincer vă spun, eu nu am plătit, chiar nu vreau să spun un canal care a cerut de la mine bani. Odată când am promovat, câteva ori, când eu am promovat public niște, să numim, acțiuni publice, evenimente publice cu interes major, mai ales cu tentă unionistă. Pe urmă, cu tenta de furt a miliardului. Deci am fost invitat sau am primit oferte cu bani, reportajul, 6.000 de euro, interviul de până la 15 minute, 12.000 de euro, emisiune dacă vrei să organizezi, 20.000 de euro. Eu am spus că așa bani nu am, nu dau și nu voi plăti. Și eu vă spun că nu voi plăti niciodată în viață. Nu voi plăti niciodată în viață ca să ies public. Eu cred că mesajele care le transmit prin rețelele de socializare, mai mult sau mai puțin ajung și la guvernanți, și la televiziunile cele, și la sursele media, și pe internet, și radio, și scrise. Eu știu cum mă citesc, eu știu că în fiecare dimineață omul de presă a guvernării, și la prim-ministru, și la președinte, și la parlament, prezintă. Printre prezentările informaționale sunt și eu. Eu am date exacte. Și eu știu, pe mine mă citesc și mă urmăresc toți, inclusiv pe Telegram și alte rețele. Acum, eu nu pot să-mi permit ca alții care, dar bine, pe cine invită? Ca să înțelegeți de ce să vede cu ochiul liber că în acele surse mass media, în acele emisiuni, vin persoane corupte, vin persoane dubioase, cu compromis, cu un trecut extrem de corupt și dubios total.
Deci eu nu vreau să dau nume, dar la un canal de televiziune care e în sectorul Râșcan, într-o clădire cu 16 etaje, acolo sunt două, mi se pare că trei surse media, chiar sunt patru. Deci, patru zile la rând a apărut un individ hoț. Al vostru hoț, în cer iertare. Patru zile la rând, cinci zile la rând, câte două ore jumătate. Eu vreau să vă spun că asta costă foarte scump. Și pe urmă eu mă uit la alt canal, 44, 23, 56, 1, 2, TVR, alte surse, de-al de Joric, de-al de Pavel, de-al de Ion, și așa mai departe, care îl invită și acolo, și îi invită niște cadavri politici care abia se mișcă, dar îl invită acolo. De ce eu nu apar? Fiindcă eu nu îmi pot permite să dau, să plătesc acei, să zicem, nu știu, eu nu am bani să plătesc. Moderatori, jurnaliști, emisiuni, nu am. Dacă am bani, eu am, nu pentru, eu mai bine banii ăștia ia, îi dau la un bolnav, îi cumpăr niște medicamente, îi cumpăr un pachet cu produs și duc acasă la un pensionar, la un bătrân, la un om în vârstă. Mă duc și duc la o grădiniță de copii, televizor, cum am dus mai înainte și așa mai departe. Nu pot să dau pur și simplu bani pentru imaginea mea. Nu-mi trebuie și nu am nevoie. Eu nu am nevoie de imagine. Dacă eu eram arătat cum îs ei arătați la televizor, sau cum îi arătat o doamnă care datorită ratingului o câștigat, la dânsa e rating, doar rating, gata, mai mult nimic. Deci, am numărat anul trecut peste 18 milioane din noutăți, emisiuni și așa mai departe cu dânsa, în mass media, în vreo 20 de limbi. Dacă pe mine mă arăta sau aveam accesul la mass media, a suta parte din trânsa, ea era izolată, pur și simplu. De ce vă spun lucrul ăsta? Mie îmi place să numesc lucrurile exact, pe nume, să dau soluții, să dau programe concrete, proiecte, pentru ca lumea să simtă, să vadă lucrul ăsta. Mai ales pentru cei de psihotare, eu am un proiect extraordinar, care eu știu că în maximum un an de zile eu întorc înapoi în Republica Moldova cel puțin 50.000 de familii care au părăsit Republica Moldova. Și eu știu cum să fac de făcut lucrul ăsta. Și eu vreau să o fac, nu pentru mine, dar când mă cheamă și cer de la mine soluții, și unii îmi mai spun, de pe la Parlament, de pe la Guvern, că apoi numai ne critici, că numai ne spui că nu-i corect, dă niște soluții, oameni buni. Voi primiți câte 5.000 de euro pe lună. Pentru ce primiți banii ăștia? Ca să vă dau eu soluții, să vă hotărăsc problemele? Nu! Voi trebuie să mergeți afară. Dar asta e altă temă. Chestia este despre presă. Și deja am luat o decizie. Sunt câteva emisiuni și câteva surse media, televiziuni și oameni concreți care, dacă mie îmi plătesc acum $1.000.000, eu nu mă duc la dânși. Eu am făcut din 2012 până în 2015 câteva declarații. Am renunțat categoric să mă duc la... și am făcut publicul ăsta, inclusiv la Publica TV. Am renunțat. Și să-i văd în genunchi, să-i văd cum nu vrei. Pur și simplu nu o să mă duc. Eu nu vreau să mă asociez cu rupților, nu vreau să mă asociez cu hoți. Sau mă sună și întreabă, veniți, iată, avem tema cu tare. Cine o să fie? A să fie domnul cu tare. Dar eu vin ca să justific pe dânsul ca hoț de miliard? Sau eu vin ca să-i explic oamenilor? Sau să fac cu dânsul polemică? Și să-mi spui mie cum nu trebuia de furat miliardul când el a organizat furtul miliardului? Nu pot. Deci corupția, spălarea de bani, finanțarea obscură, bani care nu se contabilizează,
Cu aceasta se caracterizează mass media la noi. Nu spun nume, nu știu familie, nu spun surse exacte. Fiindcă nu vreau să am difurc cu multe liepri. Iată așa. Fiindcă care impun, injectează în mintea moldovenilor numai o travă mediatică. Eu cred că am adus măcar câtuși de cât explicații de ce eu am dispărut din mediul public de presă, mediatic, să spunem, da? Din ambianța asta ea. Dar să știți că eu nu am dispărut, eu sunt prezent, eu permanent fac publicații pe rețelele de socializare, abonați-vă și o să vedeți, eu vorbesc. Mai departe, ce urmează? Toți mă întreabă, voi candida sau nu voi candida la prezidențiale? Acum vă spun sincer, decizia va fi luată în 3-4 săptămâni. Acum m-am întâlnit cu câteva ambasade, inclusiv cei care nu îi primeau. 14 ani am rugat delegația Uniunii Europene să mă întâlnesc cu dânșii și să le spun niște lucruri. 14 ani am fost ignorat. Acum, de-am nu fost ignorat, ei singuri proiavleau interes. O să vedem ce e interes. Deci, atâta timp cât am de făcut mai multe întâlniri, inclusiv cu unele mișcări politice. Nu vreau să mă asociez nici cu o mișcare politică. Vreau, dacă o să iau o decizie, să am claritate, să simt că resursele necesare le voi avea. Altfel nu pot pur și simplu să mă arăt așa ea. Nu, nu, nu. Eu, pe mine nu mă cheamă Șor, pe mine nu mă cheamă Filat, nu mă cheamă Lupă, nu mă cheamă Plahotniuc. Care acolo mai sunt? Voronin. E câțiva moderatori de la televiziunile, marele televiziuni, corupte și ei corupți, care noi ieșim în politică. Ieșiți, băi, ieșiți. V-au corupt corupții. Și corupții încearcă să facă politică. Eu cred că eu am multe de spus, dar mă limitez la asta și eu cred că e suficient ca să știți de ce nu apar pe marile ecrane, nu apar la radiouri și așa mai departe. Apropo, Moldova 1, Moldova 2, Teleradio Moldova, care mai sunt acolo de stat. Am primit semnale din interiorul lor și mi-a spus, domnul Costandache, eu țin minte că dumneavoastră cel puțin o dată, două ori pe săptămână, vă invitam și faceți claritate. Eu eram invitat la 4 emisiuni la Moldova 1, la 3 emisiuni la Radio Moldova, la Luceaferul, la toate. Mai ales avem un radio privat, dar nu vreau să-i dau numele, unde acolo de la Europa Liberă cineva a plecat acolo și acum și de la canalul ăsta, de la canal, la radio a plecat. Deci, mă abordau în fiecare zi. Pur și simplu, pe urmă s-au schimbat patronii, au venit cei corupți și cei care eu îi indicam că trebuie să stea la pușcărie. Păreri de rău, asta e chestia, mergem înainte, cum spun moldovenii, că înainte era mai bine și o să fie mai bine. Eu știu și vă spun că Republica Moldova nu chiar așa de blestemată cum vorbesc. Da, primim mesaje de care vrei, dar noi trebuie să ignorăm tot ce e negativ, să mergem înainte ca tancul. Eu pot merge înainte și o să merg până la urmă. Și ne gândim că totul va fi bine. O seară binecuvântat să aveți. La revedere și vă mulțumesc pentru toți cei care ați fost prezenți. Numai bine!